Bună seara tuturor celor care vizionați acest video. Am să fac o citire mai specială pentru relațiile de cuplu, trecut, prezent, viitor cu un el, cu o ea. Așadar, gândiți-vă la persoana dragă și să vedem care este situația care a fost, care este și care poate fi în relația voastră. Ca să fie puțin mai particularizată citirea, am să o fac în trei variante. Varianta verde, roz sau roșie. Alegeți intuitiv și să vedem ce pot dezvălui cărțile de oracol la varianta aleasă. Haideți să vedem varianta numărul 1, verde. Trecut, prezent, viitor, în dragoste cu cel cea cu care voi sunteți, la care voi vă gândiți. Vise, vise, vise. El își face niște planuri, niște vise. Vă poate ajuta, puteți avea o bucurie, o consolare cu această persoană. Vrea să repare ceva. Vrea chiar să vă invite poate undeva. Vrea să își ceară iertare poate pentru că a fost mai vaspionat, pentru că aici poate fi și o situație în care voi ați avut neînțelegeri pentru că a fost mai curios să afle anumite lucruri, ca și cum s-ar fi interesat despre voi, adică a trecut cumva puțin peste niște limite. Trebuie să știți că în această relație, această persoană vă poate face geloase. Sau mai aveți o rivală, să știți. Deci lucruri neașteptate puteți avea cu această persoană, schimbări în bine neașteptate, călătorii neașteptate, să scăpați de o rivală chiar într-un mod neașteptat. Haideți să vedem la trecut ce a fost cu această persoană. În această relație la trecut, foarte posibil că această persoană v-a ajutat să ieșiți într-o greutate. Poate că erați într-o perioadă de singurătate, de tristețe din cauza unui abuz, din cauza unei persoane care cumva avea un comportament față de voi poate mai agresiv sau poate ține și de... Aveați voi niște probleme, cum ar fi și la servici. Și această persoană a venit pentru voi ca o noutate, ca o salvare, ca un pansament pe rană, să zic așa, prin felul său poate mai romantic, mai sincer, mai prietenos, mai v-a dat speranțe, v-a făcut să aveți mai multă încredere în talentul vostru. Aici poate fi și că această persoană a cunoscut într-un moment în care nu prea mai aveați încredere nici în voi, nu prea mai vă gândeați că mai puteți să cunoașteți și voi pe cineva care să faceți ceva serios, să îmbătrâniți împreună cum ar veni. Poate că la început a apărut o aventură, dar ulterior lucrurile au devenit poate mai stabile, de aici poate și datorită unei prietenii care a fost importante pentru această relație, fie că el a devenit pentru voi ca un adevărat prieten, fie o prietenă, o prietenie cu cineva v-a ajutat. Totuși, acest bărbat, el este poate puțin supărat, are totuși o supărare, o tristețe care ține poate și de și la el ține cumva de o trădare, se simte cumva vinovat, să știți că acest bărbat e foarte posibil să în prezent să aibă o energie a unei vinovății. Ori este bolnav de gelozie, crede că, deci el cumva de aceea e și curios, pentru că crede că ar putea fi trădat, înșelat în dragoste, că ar mai fi apărut cineva sau are legătură și cu un prieten.
De aceea poate joacă un rol important prietenile, pentru că bănuiește că poate un anumit prieten ar putea să vă ia de lângă el, cum ar veni, să vă placă de un anumit prieten, sau el este trist pentru că simte că poate își petrece mai mult timp cu prietenii sau cu munca decât cu voi. Cumva îl văd aici în astfel de situații în care pare cumva că are o tristețe, are o teamă, are o frică. În viitor puteți avea reușită cu acest bărbat, dar trebuie să vă feriți într-adevăr de o dușmancă. Cine această dușmancă poate fi o persoană care face niște drumuri, poate fi o rivală a voastră sau are dușmănie chiar pe el. Poate și datorită faptului că el poate fi o persoană care poate avea o situație, o influență, o popularitate, ceva văd aici. Voi în viitor cu această persoană puteți avea un câștig de bani. Puteți fi într-o popularitate, invidiat într-adevăr de o anumită persoană mai mult pentru această reușită a voastră, în care el își asumă, să spunem, responsabilitățile față de voi, chiar poate că mereu vă cucerește cu ceva în viitor, deci el va încerca să vă cucerească, recucerească, dar trebuie să vă feriți de o anumită persoană intrigantă, care încearcă poate cumva să-l mai împiedice să vă petreacă, să petreacă timp cu voi sau să caută cumva să ajungă să vă strice puțin din această relație. Poate fi și o persoană de care el s-a despărțit pentru că a fost trădat. Dacă cumva voi sunteți într-un trio, că aici poate fi și o situație în care acest bărbat a apărut în viața voastră într-un moment când voi poate erați într-o altă relație sau într-un moment când voi aveți niște probleme și el poate că a plecat cu o aventură, el poate că era deja într-o altă relație cu altcineva, poate chiar cu o prietenă de-a voastră sau, mă rog, o persoană din preajmă, din anturaj, dar el se simte vinovat pentru această aventură, consideră că a făcut un lucru greșit, că e o trădare, dar iubirea e mai puternică. El își va asuma răspunderea față de relația voastră, adică el văd că el își va dori să te cucerească, să nu te piardă, să te aducă într-o situație în care mai târziu să deveniți pereche, să vă mutați împreună, dar așteaptă un moment potrivit pentru că poate că e vorba și de o moștenire, nu au niște bunuri în comun aici, dacă e vorba de un trio, că e foarte posibil aici această situație în care el se simte bolnav de o trădare. Deci ori este el că se simte vinovat că i-a plăcut de alta, i-a atras de o alta, nu neapărat că s-a produs trădarea, dar în prezent este foarte atras și el se simte vinovat. Are așa neliniști că ar putea pierde sau că nu e decât o aventură, dar totuși nu rezistă, poate tentației. Nu vrea să strice o prietenie, nu vrea să piardă o prietenie, eu așa într-o cumva se zbate cumva și în viitor e această rivalitate care poate aduce, puteți intra așadar într-o dușmănie cu cineva. Da, este cumva, el este foarte preocupat și de niște vorbe care i le-a spus poate cineva din trecut, din atunci când v-a cunoscut pe voi. Poate fi un personaj care pentru voi a fost cu greutate, cum ar fi fostul care a avut o ceartă sau mă rog, i-a spus persoane cu care tu ești ceva despre tine. Lasă că o să vezi și tu cum este sau că o să regrezi sau că nu este așa cum crezi tu. Și el cumva se gândește la aceste vorbe. Este teamă cumva că are dreptate acela, adică are îndoieli, își pune întrebări. Pentru că tu ești o persoană într-adevăr frumoasă, admirată și el își pune întrebări dacă nu cumva tu îl vei găsi pe altul. De aceea te îmbraci tu frumos, de aceea
să uite altul la tine pentru că tu îi dai puțină atenție, mai mult, ceva de genul. Deci, cumva îl văd aici, cumva el ține secret această situație, așa cum ține secret și că poate și lui îi place de alta, admiră pe alta. Da, deci există aici o rivală care vine dintr-o aventură. Deci, orică una încearcă să-i bage în cap că n-ați fi poate cea mai potrivită pentru el, că e doar o aventură, cu voi n-ar putea fi decât o aventură, ceva, adică nu de durată, ori e vorba despre o relație, una care poate visează la că avea cu el o relație, dar speră că prin această aventură îl poate convinge să rămână pe termen lung cu el. Sau e vorba de cea cu care el este într-o relație, da? Pentru că văd aici totuși un bărbat care ar putea fi un căsătorit, dar apare cu trădare în dragoste, să știți. Și nu ar fi exclus să fie din cercul de cunoștință această persoană. El este preocupat, într-adevăr, gândurile lui, preocupările lui care sunt în această relație, sunt și legate de bani. Deci e o persoană care caută soluții, nu este o persoană care poate așteaptă totul de-a gata, ci el este un bărbat care caută soluții, care se informează, are bani, câștigă bani, este creativ, inventiv, dar totuși are și niște temeri, frici. Are și o pagubă, are și o perioadă de nu are inspirație. Și atunci, momentele acelea, poate că este puțin mai rece, mai distant, cum ar veni, pentru că el caută soluții. Îl preocupă, poate, într-adevăr, poate și mai mult banii. Îl preocupă, cumva, are momente și de romantism. Relația voastră, dacă nu merge, este și pentru că el cumva are niște traume și el din trecut. Deci are și el niște probleme din trecut, într-adevăr. Poate ține de un viciu, poate ține de teama de a nu, că nu e ceva de durată, deci are niște temeri, are el, ori că a trecut în familie printr-un divorț și atunci nu mai are încredere că în instituția familiei, cum se spune, da? Deci nu mai are încredere că în căsătorie, că o căsătorie poate fi pentru toată viața, pentru că el a trecut prin trauma divorțului părinților, cum ar veni, și a rămas cu traume, au rămas cu aceste neliniști și legate de moștenirile, sau are cum ar veni și ceva moștenit genetic de la părinți, poate frici, temerile, depresie, ca și poate neîncredere, nesinceritate, poate pe de-o parte. Ci aici cumva e bătălie între bine și rău, el cumva parcă zici că se joacă în sufletul lui e și șoarecele și pisica. Îi plac animalele, poate, într-adevăr, da, îi plac animalele, dar are și neliniști. Neliniști că iese un secret la iveală. Are el ceva care îl frământă de mult și asta cumva în relația voastră e ceva de vindecat, e ceva de clarificat. Deci viitorul cumva depinde de voi, dar să nu vă așteptați, să zic așa, ca să nu să fie ceva care să vine de la el. Mai mult parcă vine de la voi. Toate că el este o persoană responsabilă care încearcă cumva să facă lucrurile, să-ți facă pe plac, să se poarte frumos, politicos, să fie drăguț, să fie sincer, până la un punct totuși. Haideți să vedem varianta numărul 2, trecut, prezent, viitor în relație. Și la voi e ceva de clarificat. Poate chiar de sănătate. Copilul joacă un rol important și voi și un copil. Haideți să vedem. Da, wow, ce frumos, ce frumos, ce frumos! Foarte frumos, să știți, la voi roz, chiar roz poate fi, chiar curând, să știți. Deci, la trecut se pare că a fost ceva neașteptat, ca și cum te-ai cunoscut neașteptat. A fost poate și puțin șiret, să zic așa, adică cumva a căutat să-ți iasă în cale, a căutat cumva să te cucerească într-un mod poate mai puțin,
Adică, ca și cum a zis că întâlnirea a fost întâmplătoare, dar poate n-a fost chiar întâmplătoare. El lui deja te știa sau s-a purtat el într-un fel puțin așa ca șoarecele cu pisica cu tine pentru ca să vadă dacă într-adevăr tu ești persoana care cu care să mergi mai departe, poate și la influența părinților. Aici, da, cumva a căutat să vadă dacă ești persoana potrivită pentru el, da, cumva vedești că ține puțin și de moștenirile care sunt din familie sau ce l-a învățat părinții sau ce a văzut el pe la prietenii lui prin familiile cu care el interacționează în neamuri sau, mă rog, cunoștințe. În prezent, să știți că vine pe neașteptate, se poate face o propunere de căsătorie. Dacă sunteți căsătoriți, ceva neașteptat se produce în relația voastră, poate și cu ocazia unor întâlniri, evenimente, aniversări, botez, zile de naștere, onomastic, ce vă dai ceva, un nou suflu, o nouă pasiune, chiar poate să apară o sarcină pentru una dintre voi. Dacă nu sunteți căsătorite și nu stați împreună cu acest bărbat, așteptați-vă în curând să vă propună să vă mutați împreună, în curând să vă propună chiar logodnă căsătorie. Da, deci să vă ducă la familia lui și nu ar fi exclus foarte curând să rămâneți și însărcinate sau tocmai pentru că rămâneți însărcinate este bine și acest eveniment de logodnă. Da, sau mă rog, și logodnă, și botezul, și nunta, să zic așa, să le faceți pe toate una după alta sau chiar în același timp. Deci o petrecere, o reuniune, deci cerere în căsătorie, vă puteți duce și împreună la o căsătorie, la niște prieteni, de familie, la niște cunoștințe și acolo să vină între voi să apară iarăși. Deci văd o decizie care trebuie să o luați curând, legat poate și de unde să stați, la cine lăsați copilul sau dacă faceți copii, ce nume să-i puneți copilului. Văd aici că lucrul se schimbă foarte curând la voi, deci la voi viața chiar poate fi rot. Cu foarte mult noroc, să știți. Totuși trebuie să fiți prudenți, să fiți prudenți poate la persoanele străine sau care vă dau târcoale, să zic așa, sau la anumite lăcomii, vise, exagerări, să zic așa puțin, cum ar veni și dorința de a te îmbogăți repede sau de a ieși în evidență, pentru că poți cumva să stârnești, să apară un dezechilibru, să moară pasiunea, cum ar veni, pentru că tu vrei neapărat să te ocupi mai mult de muncă, de o afacere. Vedeți că vin niște oportunități, într-adevăr, de câștiguri, de carieră, de profesie, dar pentru tine sau pentru el. Și aici cumva trebuie să găsiți voi echilibru ca să vă păstrați mereu relația vie, pentru că s-ar putea la un moment dat să se răcească din cauza și să apară și o dorință, o altă tentație, fie pentru voi, fie pentru el. Dar să știți că voi chiar puteți avea în curând nuntă. Într-adevăr, veste de nuntă, dacă nu deja este pregătită această nuntă. Mare noroc. Deci mare noroc, dar într-adevăr trebuie să fiți prudenți la exagerări, să fiți prudenți totuși la persoanele viclene care pot fi în anturaj sau care vă prindesc ele puțin, pot fi și din vecinătăți. Fie la servici, fie la case, ale casei, acolo există o primejdie care poate să aducă totuși ceva care să vă dea curiozitățile văd unor persoane. Da, e puțin așa un risc, dar în general pare o relație foarte bună de viitor, într-adevăr, cu această persoană să ajungi, să petreci până la sfârșitul vieții, dar există un risc din cauza unor dușmănii pe parcurs, pe bani, pe avere, în care să existe la un moment dat un dezechilibru și e posibil să, orică are legătură și cu, ar veni și cu o moștenire, că la un moment dat poate unul dintre părinți nu va mai fi. Sau are altceva aici în care poți ajunge cumva la o răceală în relație din cauza unor surprize, unor bani. Adică poate că trebuie să găsești momentul când să-i spui anumite lucruri ce dorințe ai tu sau să nu riști, să zic așa, într-un mod eronat, să nu iei în calcul ceva. Deci că o neglijență te poate costa.
pe tine sau pe el, relația se poate la un moment dat bloca, înrăci, să zic așa, și să apară riscul de o aventură. Dar, să știți, așteptați-vă să aveți mare petrecere, mare bucurie, mare reușită în curând. Da, deci în curând, foarte, foarte curând, schimbări, vești, nuntă, casă, o ieșire pe undeva. Deci vă văd aici într-o reușită, chiar poate un dar, un cadou. Dar, într-adevăr, norocul ăsta al vostru este cumva urmărit, poate pe profesie, carieră, din cauza unor daruri, unor cadouri. Dar mare noroc, ia uitați ce mare noroc aveți voi printr-o nuntă, logodnă și căsătorie și botez. Deci, orică este cu ocazia zilei de naștere, a unei aniversări, cum ar fi și un Saint Valentin sau altă onomastică sau aniversare, poate fi și atunci va fi petrecerea, atunci va fi cererea în căsătorie, atunci va fi un mare eveniment sau la ziua cuiva să vă propună și asta. Deci, văd un eveniment care va fi foarte, foarte special. Deci și cererea în căsătorie, ca și evenimentul în sine, ca și botezul sau aniversare, tot ce vă face surprize neașteptate, cu daruri, cu reușite și poate că de asta mai stărniți puțin și cuiva intră, cineva îl vede pe el sau chiar pe voi cu ochi puțin cam răi. Într-adevăr, ce pândește aici puțin o viclenie? Există cineva, poate chiar dintre prieteni, care ar putea să fie mai șmecher, mai hoț, cum ar veni să te vrea pentru el. Aici poate fi și cineva care visează. Sau e un cuplu, o familie, văd aici, că din vecinătate sau din neamuri, care are o chestiune aici puțin și din cauza unor moșteniri. Poate ține și de darurile care sunt. Sau vrea să profite cum ar veni, pentru că sunteți o familie și vă permiteți multe și ar vrea cum ar veni și voi să-i ajutați mai mult, să contribuiți mai mult la bunăstarea lor sau sunt astfel de chestii de speculație aici care ar putea duce puțin la o neînțelegere în relație. Deci cineva cum ar veni cam profită. Pot fi niște persoane, orică sunt persoane care nu judecă bine, nu gândesc bine, dar sunt și perverse cum ar veni, ascund că sunt bolnave cum ar veni de curiozitate, de gelozie, de invidie, deci disimulează. Disimulează și fac impresia că sunt persoane drăguțe, ok, la locul lor, dar în realitate pe ele sunt mai degrabă preocupate, fala e de ele, genul acela de persoană în care mai mult este vorba de acest lucru. Și într-adevăr, mare dragoste și reușită și întâlniri și petreceri, dar riscul este într-adevăr pe anturaj. Unde, cu cine, când te duci tu la petreceri, la evenimente, unde mondene sau de familie cu el, cu această persoană, s-ar putea ca acolo să fie persoane care nu au, nu știu, sunt mai ignorante, nu neapărat că sunt chiar cu rele intenții, dar totuși sunt perverse puțin, sunt, cum ar veni, disimulează că nu se pricep, încearcă să pară că știu mai bine și dacă cumva poate tu încerci să le să par tu că le știi pe toate, s-ar putea să încerce cumva să te și nu că să te șicaneze, văd că te poate totuși ai niște regrete. Poți regreta ceva, te pot face să, nu știu, să te streseze, poate fi că te stresează pe tine întâlnirile de familie din cauza acestor persoane care pot fi puțin cam mai ignorante, mai perverse puțin, mai exagerate, poate sunt și persoane puțin bolnave, unde nu prea au același mod de a gândi ca și voi. Dar poate fi pentru voi această relație într-adevăr de durată și de căsătorie. Haideți să vedem la varianta numărul 3. Varianta inimare roșii. Trecut prezent în relația cu partenerul vostru. Ce a fost, ce este, ce poate fi. Vezi scrisori, dar atenție și la voi pe exagerări. Puteți scăpa de o situație care cumva este dusă la o extremă.
Hei, dragele mele, la voi aici să știți că la trecut se pare că această persoană la început v-a dat speranțe. Poate l-ați cunoscut când erați foarte supărate sau el era într-o perioadă dificilă când v-ați cunoscut și a fost cu speranță. Voi ați fost speranța sa, salvarea sa sau invers. Dar a fost o relație în care parcă văd că au fost și despărțiri, răutăți, poate și intervenția cuiva din familie, prietenii, au fost niște interese aici, aș putea să spun. N-aș putea să spun că a fost o poveste de dragoste, cât un avantaj. Într-adevăr, poate a fost o atracție, da, a fost acolo ceva, un pic așa, ca la noroc, ca la zarul, știi, hai să vedem dacă ne înțelegem, dacă o merge bine, dacă nu mergem bine, dacă nu, nu. Și, într-adevăr, poate că ați avut perioade când v-a și despărțit, v-a și împăcat și până la urmă ați ajuns parcă cu timpul. Aici văd că dragostea cumva a venit cu timpul. Cu timpul v-ați atașat, cu timpul v-ați învățat unul cu altul, cu timpul și el a avut regretele lui. Și acum, în prezent, să știți că există șanse de căsătorie, de a vă muta împreună. Dar există și șanse de trădare. Deci acest personaj cine este? Ori este și el într-un trio, mare pe cineva, ori poate, adică nu e încă decis. Îl văd aici că are întâlniri cu voi, ca și cum ați face parte, dacă sunteți împreună și locuiți împreună, e clar de ce sunteți așa împreună. Dacă nu sunteți împreună, e posibil să vă propună să fiți împreună, să mergeți pe la vreo petrecere, pe la vreo familie, chiar să vă propună căsătoria logodna. Aici văd că și la voi poate apărea riscul unei sarcini, un copil. Și cu această ocazie poate să vă propună. Dar să știți că el pare totuși o persoană care mai are, el cumva e după noroc, să știți. Adică dacă îi apare o oportunitate, nu scapă ocazia. Pentru că îl interesează și banii, el are vise să fie bogat, are vise să trăiască pe picior mare, are vise să ajungă să fie un domn bine văzut, la putere, dacă se poate și să știți că pentru asta s-ar putea să vă țină în șah, adică să meargă pe două fronturi, să aibă și cu voi o relație și cu alta, chiar copil și cu alta, ori mai are deja dintr-o altă căsnicie vreun copil și aici mai ascunde el niște lucruri pentru copil, dar și aventuri, să zic, văd aici totuși, cu toate care și față de voi romantism, adică, cum să zic, și pentru voi va duce, dar dacă este o persoană care totuși are bani, îl văd aici că poate să. Dar îi cam place să folosească puțin de. Deci e un bărbat profitor, aș putea să spun. El profită de relații. Profită că tu ai bani, profită că tu ești drăguță, profită că tu îl ierți, profită că el are el bani și își poate permite mai multe, știi, ceva de genul. Adică cumva îl văd că el poate deveni în dușmănie. Deci cu acest bărbat poți ajunge chiar la cuțite, cum se spune, da? Dușman. Și apoi iară din nou să te împaci. Deci văd că te, ca și cum tot tu lași de la tine, tot tu vrei să. Deci nu poți renunța la el. El te poate, e poate fi un bărbat care chiar face abuzuri, cu toate că tu ai putea avea ori familia ta împotriva lui, cum ar veni, îți spune, nu e bine, nu vezi că îți face asta, nu vezi că. Și tu intri în dușmănie chiar și cu ai tăi pentru el. În viitor, deci așteaptă-te că în viitor să ai așa, să și coborâșul cu aceasta. E uite așa, una sus, una jos, una sus, una jos. Deci te toacă, deci să zic așa, e o persoană destul de periculoasă că te poate îmbolnăvi. Te poate îmbolnăvi încât tu vei pleca și unde, parcă zici că dai din lac în puț. Deci ca să poți să, dacă renunți la această relație, va trebui să cauți întâi să-ți vindești traumele ca să nu mai fi din nou, că poți intra într-o altă relație. Poate nu ca să te trădeze, dar ca să fie o persoană care să fie abuzivă, care să are secrete, nu știu, persoană mai agresivă, persoană, e așa o situație, parcă ești pe picior de scandal cu acest bărbat, să zic așa, sau poți intra într-un scandal din cauza unei alteia. Dar nu ar fi scut pe care, pentru că el are niște secrete. Da? Deci el te poate dușmăni când tu îl urmărești, spre exemplu, pentru că îl controlezi. La ce oră vine, la ce oră pleacă sau cu cine vorbește la telefon, el va intra cu tine în dușmănie pentru asta. Deci poți ajunge cu el într-adevăr să nu mai vorbească cu tine, să. Deci el așa va fi până la sfârșitul vieții, nu se va schimba. Dacă așa l-ai cunoscut, chiar l-ai cunoscut poate într-o perioadă în care el trecuse printr-o greutate, printr-un necaz, printr-o depresie, pentru că mai făcuse și altea la fel și tot el era victimă, tot el se, cu toate că visa să fie, să se schimbe,
Poate chiar adică ar fi avut așa intenția, dar îl ține, cum să zic, intențiile astea de la una ai zis, o alta ai făcut tu. Într-adevăr. Poate fi pe interes, deci căsătorie pe interes. N-aș putea să spun că n-ai putea ajunge cu el la căsătorie dacă tu-ți dorești. Dar ca să ajungi cu el la căsătorie înseamnă că îi oferi această bogăție la care el visează. Sau, da, el este în acest moment în care el are un avantaj. Deci el vede un avantaj prin această căsătorie cu tine. Așa ajungi cu el la căsătorie. Este foarte posibil că văd că acum în prezent există această oportunitate. Sau poate și pentru un copil, cum ar veni, îi forțezi puțin mâna pentru acest copil și poate datorită familiei. Poate că familia lui te vrea. Pentru că văd că și niște reuniuni aici de familie în care pare că copiii sunt agreați sau ei sunt niște persoane care visează și ele la un nepot, al vedea la casa lui cum ar veni, să-și facă și el norocul, să se gândește chiar, aici pot fi și persoane care se gândesc că în felul acesta au cui lăsa moștenire. Dar el cumva vede un noroc, adică el vede și prin nunta asta, petrecerea asta de nuntă, un noroc în care el să devină mai bogat, mai popular, să zic așa. Și după aceea să facă tot ce știe el. Adică cu acest bărbat ai așa sui și coborâșuri. Deci poți ajunge la divorț, la separare sau nu neapărat divorț, separare, cât poate agresivitate, să zic așa, dușmănie. Iar dacă tu vei pleca, poți pleca, dar cum să zic, parcă zici că nu ești înțeleasă, parcă zici că nu ți se dă dreptate. Văd aici că poți avea neplăceri, ca și cum ai fugit de la el, ca și cum ai fugit de el, și să te trezești că întârzie să ajungi acolo unde vrei tu, să obții ce vrei tu, dreptatea sau ceva. Pentru că orică renunți, te întorci înapoi, orică cu greu reușești să te desparți de el, să câștigi tu, cum ar veni, procesul, moștenirea, aici poate ține și de asta. Da, deci îl văd aici că el are totuși, există visele lui, poate interveni, se schimbă peste noapte, el ascunde, pleacă, vine noaptea târziu, face lucruri pe ascuns, poate are legături și cu alte persoane care poate sunt au chestiuni și cumva pierderi, pagube sau are chestiuni. Aici ține poate și de ce, cu ce se ocupă el și ele cumva poate datorită și a meseriei care o are să devină puțin mai ascuns, mai dur, mai agresiv, dar poate fi și că este el, are un caracter care profită puțin de poziția sa, de faptul că are putere, are o poziție și atunci devine puțin mai este cumva te pune pe cineva poate și să te urmărească la servici și să vadă, adică e pe de altă parte și vrea să știe cam ce planuri ai sau suferi de control, îi place să te țină sub control. Într-adevăr, cu această persoană poate apărea el dușmănie și pentru că el are totuși o poziție. Are și talente, poate fi și un bărbat care are talent sau aveți pe cineva din familie, din anturaj și există o dușmănie. Și, într-adevăr, noroc de nuntă în curând. Deși la voi nunta poate fi dacă n-a fost, deci poate apărea o petrecere, o nuntă, dar văd și cumva aici ori o neîncredere să afli chiar cu ocazia acestei nunți de ceva care îți va da de bănuit, poate, că totuși e pe interes. Sau are legături cu lumea afacerilor mari, dar nu toate tocmai de încredere. Dar văd că totuși cu acest bărbat poți ajunge într-o bogăție totuși, dar există un pericol, într-adevăr. Pericol și de boală, deci să te îmbolnăvească, să te îmbătrânească înainte de vreme sau chiar să divorțezi. Deci te bazează-te și pe intuiție. Posibil și să ai de-a face cu vreo persoană care e dușmancă și să vă facă vrăji farmace aici, pentru că ori nu te vrea pe tine, nu te suportă pe tine, ori e invidioasă pe tine, da? Aici, ori îl vrea pe el, aici poate fi și datorită vreo relație cu care el are, că am zis, el nu pierde ocazia. Deci el nu pierde ocazia de a avea aventuri și poate să aibă din aventura asta chiar și un copil cu alta. Și de aici apar aceste dușmănii. Da, deci dacă e căsătorit, atunci probabil că cealaltă, da, poate fi dușmănie și pentru că el are
să încep cu alta și atunci și cu tine ar putea avea relație, dar nu o să scapi ușor de cealaltă, pentru că, na, pot fi și pentru copii, banii copiilor, moștenirile, sunt petrecerile, aniversări pentru copii. Consideră cealaltă că până la urmă o să-i treacă aventura cu tine și o să se întoarcă la ea. Sunt astfel de riscuri care sunt aici, bârfe, gelozii, deci cu această persoană poți fi chiar într-o relație, chiar și de trio, își poate, te poate, poți ajunge cu ea la căsătorie. La prima variantă, verde, în schimb, acolo nu era relația în care sunteți, nu este relația cu care puteți ajunge la căsătorie, deci nu va duce la căsătorie, poate. Poate fi o relație de durată, de prietenie, cât ține poate sentimentele între voi, cât țin sentimentele între voi, dar sau și de trio, dacă este el să-și asume responsabilități față de voi. Dar nu duce la căsătorie pe voi, v-am văzut singure cum ar veni la final, deci rămâne singure. O doamnă, într-adevăr, vă păstrați mândria, demnitatea și rămâne singură. Deci cu acest bărbat posibil că veți renunța la un moment dat sau se va rupe relația, într-un fel sau altul. La cea de-a doua variantă, acolo chiar poate puteți fi pe toată viața, iar aici depinde, aici este puțin așa, depinde poate și de ambiția ta, cum ai putea, cum vrei tu, că văd că poți să fii, cum ar veni și să fii cu el, cu copil, tu cu copil și cealaltă cu copil, dar să continuați, să zic așa, sau chiar să-ți faci tu o altă relație cu altcineva. Deci, cumva, aici e ca un hazard, aici, că am văd aici niște jucători în care tu poate vrei să-l faci cum ar veni să și regrete și atunci te vei duce cu altul, chiar cu aventura. Iar din acea aventură s-ar putea să rămâi cu acea persoană, cum ar veni. E ca și cum tu ai vrea să te răzbuni pe el, e foarte posibil această variantă, așa să nu se producă lucrurile la voi la un moment dat. El îți face bucata, nu știu, se poartă poate urât cu tine sau te trădează cu alta și atunci te vei răzbuna la un moment dat. Vei dori să-l faci să regrete și cumva vei risca o aventură. Văd aici, poate dintr-o naivitate, poate dintr-o tentație și această tentație poate duce chiar la ceva. Fie să faci un copil, fie să ajungi chiar să te căsătorești, să te muți cu acea persoană. Da, cam asta e din ce văd, dragile mele, dragii mei, pentru trecut, prezent, viitor în relația în care sunteți. Deci vorbim aici de o relație de cuplu, da? Care voi sunteți cu un partener, cu o parteneră și ce ar putea fi, ce s-ar putea întâmpla în relația voastră și cam ce a fost, ce poate este acum în acest moment, în prezentul acesta care se este și ce va mai fi în viitor. Eu vă mulțumesc că vizionați acest video și vă doresc să aveți parte de dragoste împlinită, bucurie în dragoste pe toate planurile. La revedere, să iubiți și să fiți iubiți!